Salut, dragii mei, cu voi este Tania și bine ați venit pe canalul Fab and Chic. Da, aici cu mine este și prietena mea. Și astăzi vom arăta diferite feluri de haine pentru distracții diferite. Deci prima voi fi eu. Iată, vă voi arăta această rochie. Vedeți, da. Știți că rochia aceasta îmi place foarte tare, este de culoare gri, negru și violet. Iată, da? Și aceasta, da? Sper că vă place această rochie. Și următoarea va fi prietena mea. Hei, salut! Iată, eu sunt în haine de școală, așa am fost la școală. Deci este albă, iată, să zici că sună, că nu e albă. Alb cu sur, numere asta pe așa la mine. Iată. Sischi. Iată, iată așa eu am fost la școală. Astea sunt niște lasii. Sunt niște lasini la modă și mie îmi plac, așa că v-am dus. Albă aceasta, altă negre, fix școlară. Hei, iată. Și deci sper că v-a plăcut uniforma lui Alexandra este numește. Sper că v-a plăcut. Da, el a făcut așa unele glume, da, va face și unele glume. Sper că v-a plăcut. Deci următoarea este, iată, această rochie de culoare roz. Da, știți că e foarte tare, îmi place. Este cu mai multe straturi. 1, 2, 3 și deja al patrulea, da. Deci are fermoar de urmă, fermoar și ca un colan, da, e făcut în păntuți. Deci, iată, sper că vă place această rochie. Și să urmăm pe Alexandra. Salut, Alex! Eu sunt îmbrăcată în haine de școlară. Eu vă prezint pe hodul meu școlare. Iată. Ea e bună. Iată, are un colan care nu știu cum arată de asta. Părinții cum arată. Iată. Este școlară și foarte perfectă. Iată. Iată. Ok. Da, ok, totul este ok. Să știți că ea de fiecare dată vă face glume. Ea este foarte glumeață. O cunosc deja de când eu sunt clasa a 5-a. Clasa 5-a, clasa a 7, 2 ani. A 3-lea an deja. A 6-a, a 7-a, 2 ani. Da, acesta deja este al 3-lea de fapt. Deci, mergem mai departe. Acesta a fost al 2-lea. Să mergem al 3-lea. Al 3-lea model, da. Mai departe. Deci, al 3-lea model este ultimul. Iată, o măicuță aici așa, nu știu ce bușor, floricele. Iată. Da. Așa, o măicuță. Și o fustiță. Este scurtă, jeans. Deci, da, are și buznărele de față și de urmă. Așa cu buznăre. Deci, da. Știți că da, mie îmi place foarte tare, de fapt, această formă nu este bine la școală în ea. Deci, să urmărim pe Alexandra. Iată, eu sunt îmbrăcată nu de școală, pentru că la școală așa nu cred, dar iată jeleta. Iată, sunt într-o rochiță roză, iată. Și pot să vă arăt iată pe deplin. Deci, uita bine și îmi place mult. Deci, iată, jacheta, iată, o am. Iată, să zic, asta să fie doar asta. Haideți să mă puteți să vedeți cum o să fie bine. Da. Și deci, pentru sfârșit vom arăta un mini dans, așa, puțin. De nebunie. Da. Ok, hai, sper să vă placă. Chiar. Îl vom pune.